Bună ziua oameni, numele meu este Denis și astăzi voi învăța cum să faceți un folder ascuns. Deci, dăm click dreapta pe desktop, New, Folder, la numele folderului ținem apăsat tasta Alt și din tastatură, din partea dreaptă a tastaturii, scriem 0160. După cum vedeți, numele folderului s-a șters. Dăm încă o dată click dreapta pe folder, Properties, Customize, Change Icon, dăm scroll în dreapta până ne apare o icoană incoloră, selectăm icoana incoloră, dăm OK, Apply și gata folderul nostru. Deci folderul este încă aici, dar nu se vede. Mulțumesc de vizionare, vă aștept un like și poate un subscribe. Mulțumesc, la revedere!